Acum, vedeți voi, ajutor potrivit. Biblia, în Geneza, Dumnezeu a zis că a făcut toate lucrurile bune, dar după aia a zis, am să-i fac lui Adam un ajutor potrivit. Așadar, eu nu vreau să fiu nici să trag foc la oala noastră a bărbaților, vreau să fiu echidistant, dar Biblia spune așa, am să-i fac un ajutor potrivit. Acum am stabilit o chestie cu doamna Tiții și eu am început să vorbesc. Asta e defecțiune, da? Zice, vezi că am stabilit ceva. Ăsta e ajutor potrivit, da? Ăsta e ajutor potrivit. Hei, revinot, hai să facem lucrurile cu tact, cu înțelepciune și cu călăuzire din partea lui Dumnezeu. Am să încep cu o mărturie proaspătă, nu joia asta care a făcut, joia cealaltă. Mi-a amintit doamna doctor și a zis să ne rugăm pentru Gabi, prietenul meu, prietenul lui Adi, un diacon de la biserica din sat. Și bine a făcut, doamna doctor, că mi-a amintit. Dar eu vreau să vă spun ce mi-a spus acest om. M-a rugat să-l duc la sat. Era internat la chirurgie la domnul doctor Amadeus. Și a zis, când veniți, să vă spun o minune. Să aștept minune. Pe scurt. Era la salonul 404, ascultați, era la salonul 404, bolnav și cu riniche și cu toate, da? Problema, domnul doctor Amadeus a rezolvat-o, care trebuia rezolvată, și a zis că după masă, joi, a intrat un tânăr cam la 25 de ani, și a zis, aici e salonul 404. Da. Cine este credincios aici? Toți, mai ales că era și un preot și ăsta diacon pentecostal, toți erau credincioși. Mai concret să vă întreb, cine-i pocăit? Și ăsta au zis, Gabi, eu sunt. Și ăsta au zis, Dumnezeu mi-a descoperit să vin, să vă spun că vă poartă de grijă, și să vă dau suma asta de bani. Ăsta e pensionar cu pensie minimă, minimori, da? Și era uimit și a zis, mă, frate Vartenie, iarăși m-a luat la spital, am zis, Dumnezeu a uitat de mine. Eram deznădăjduit. Deși l-am încurajat pe preot, nu știam că e preot, m-am încurajat și m-am rugat pentru bolnavul de lângă mine. Și astăzi, când tânărul ăsta a venit și a întrebat, m-am dat seama că Dumnezeu nu m-a uitat. Acum eu aș vrea să facem o rugăciune. Deviem de la... Nu am în răspunsul la întrebare, eu știu. Dar aș vrea să fac o rugăciune. Cred că sunteți de acord, nu? E duminică dimineața, toți suntem la biserică astăzi, n-am scăpat niciunul, nu? Toți suntem la biserică, acum suntem chiar la biserica lui Dumnezeu. Amin. Amin? Nu suntem nici la ortodox, nici la penti, nici la bapti, da? Suntem în prezența lui Dumnezeu. Amin. Dacă ar fi să spun eu o mulțumire, să arăt eu cât sunt eu de... Nu. Dar eu m-am gândit, dacă ar trebui să mulțumesc, ar zice, Doamne, îți mulțumesc pentru că ceea ce nu ne-am imaginat noi în tinerețe este posibil astăzi. Într-un hotel de lux, să mai vorbești despre Dumnezeu, să mai ai Biblia, mi-am luat Biblia cu mine, să mai ai Biblia aici, să te mai întorci la cuvântul ăsta vechi, la Biblia asta veche. Când am fost la prima conferință, am avut harul să stau la masă cu Hagi, marele fotbalist, și au zis, dar voi, timișorenii, ce faceți aici? Vorbim despre familia creștină. Wow. Biblică, am zis eu. Și aveți clienți? Zic, suntem peste 100. Faină treabă faceți. Cred că facem un lucru bun. Suntem în prezența lui Dumnezeu. Haideți să rămânem pe scaune, dar cu inimile deschise. Amin. Dacă suntem pe scaun sau dacă suntem în picioare, dacă suntem în mașină sau ne plimbăm,
Important este ca din adâncul inimii noastre să strigăm către Dumnezeu. Amin. Doamne Dumnezeule, în numele scump al Domnului Iisus Hristos, îți mulțumim în această dimineață că suntem aici în pace, în liniște, Doamne, suntem sănătoși și suntem gata să te descoperim mai mult și mai mult pe Tine. Binecuvintează fiecare persoană, fiecare familie în parte, pe cei prezenți și pe cei ce i-am lăsat acasă, binecuvintează-i Tu. În această dimineață, Doamne, mă rog pentru Gabi să-L binecuvintezi, așa cum am promis, să-L binecuvintezi Tu și să-i porți de grijă. Îți mulțumim pentru revelația care ne-ai dat-o și îți mulțumim pentru că în această dimineață suntem aici să ne aduci aminte mai mult și mai mult că Tu ești un Tată bun și prin numele Lui Iisus Hristos, singurul mijlocitor între noi, păcătoșii, și Tu, Dumnezeule mare și sfânt, îți mulțumim pentru că putem să ne rugăm. În numele Lui Iisus, Dumnezeule, binecuvintează-ne în scurtul timp care ne-a rămas și apoi rămâi cu noi. Și ajută-ne ca tot ceea ce am auzit aici, am învățat aici, să putem să trăim în viața de zi cu zi. Ajută-ne să privim în adevărul Evangheliei Tale și ajută-ne să implorăm mila și îndurarea Ta peste noi. Înțelepciunea care vine de sus, să aducă lumină în mințile și în inimile noastre. Fie binecuvântarea Ta peste noi și tot ce avem noi. Amin. Amin. Așadar, dacă e să răspundem la prima întrebare, care a fost cea mai mare provocare pe care ați avut-o ca soț sau ca părinți, cum ați reușit să o depășiți? Să o lăsăm pe... Da. E greu să stau jos, că sunt și să stau pe ceva. Da. Mie îmi vine Lima. Multe provocări. Din nou. Cu care să încep. Cea mai mare provocare a fost începutul căsniciei, care n-a fost ușor, să învățăm să ne acomodăm unul cu celălalt. Pentru mine asta a fost o mare provocare. N-am avut parte de multă învățătură și am venit cu tot felul de obiceiuri de acasă, cu tot felul de învățături false, dar Dumnezeu ne-a ajutat să le putem depăși pe toate și ce ne-a ajutat personal pe mine, ce m-a ajutat cel mai mult a fost că am știut că Dumnezeu are resurse pentru toate provocările vieții, are răspuns pentru toate provocările vieții și mi-am pus încrederea în El și am cerut multă înțelepciune ca Dumnezeu să-mi dea înțelepciune cum să mă port ca soție, ca mamă, ca prietenă și apoi mai târziu și ca lideră, având în vedere că am studiat și m-am ocupat și de alte femei. Haideți. Concret, mie mi-a venit următorul gând ca provocare. Cred că gândiți zice ceva despre viața noastră de cuplu, dar eu vă spun într-o relație cu unul din copii. Pe mine m-a marcat. Eram pregătit repede, așa agitat, ca stilul Adi, nu? Să nu întârzi, plecam la evangelizare la Ghirota. Raluca era mică, s-a născut cu displazie, zic bine, doamnă doctor. Că a venit cu picioarele înainte, da? Și avea un cerc și plângea, deși Raluca ca bebelaș era foarte cu minte, dar din cauza cercului, cum trebuia să stea cu piciorușele, să-i se fixeze oasele, tiții, nu știu dacă a fost nervoasă sau călăuzită de Dumnezeu și a zis, bărbate, te duci la evangelizare și acolo o să te rogi pentru oameni și o să le spui la oameni despre bunătatea lui Dumnezeu. Stai tu deocamdată acasă, uite aici ce fac eu acum, iau tot cercul ăsta lui Ralu, te rogi
și te rogi pentru fiica ta să fie vindecată și să nu mai văd așa. Acum, da, eu mergeam să mă rog pentru alții, să le spun la alții. Nu mi-a fost ușor și am zis, dacă tu așa crezi, așa facem, cu riscul să întârzi, deși nu e ok să întârzi la o adunare plină de oameni, nu? Ne-am rugat și clar, când am venit de la Ghiroda, era luat cercul de la Ralu. După, cred că o jumătate de perioadă, trebuia 3 luni. Nu știu cum au trecut încă o lună și jumătate, ne-am dus la spitalul lui Surcanu, îi face poză, nu? Și vine doctorul și zice, ați văzut dacă ați ascultat. Și a stat 3 luni. Perfect! Perfect stau șoldurile la fetiță. A fost o mare provocare pentru mine și a venit din partea lui Tiții. Într-adevăr, eu mă rugam pentru alții. Da, sigur că ne rugam pentru copii, pentru Lauca și pentru Lavi, nu? Dar a fost o minune de la Dumnezeu. Noi ne-am rugat, dar cel care a intervenit a fost Dumnezeu. Nu cred că într-o lună și jumătate chiar erau toate lucrurile ok acolo, șoldurile lui Ralu. Cred că Dumnezeu a intervenit, da? Amin. A zis una, eu vă mai spun încă una. După ce a născut pe Ralu foarte greu, pe Lavi foarte greu, bărbate, slavă Lui Dumnezeu, avem 2 copii de ajuns. Arhi suficient. Dar eu am zis, dacă ne-a dat Dumnezeu un băiat, ar fi fain. Să vă revin că atunci când am ieșit din biserică, mire și mireasă, m-am uitat după o bătrânică, cea mai mică băbuță de la sat, dar care avea ochiul deschis și auzea mai mult decât auzim noi normal. Normal, de la Dumnezeu, avea revelație de Dumnezeu și a zis, spune, ai avut vreo vedenie. Am lăsat mireasa să aud eu. Las că nu spunem acum, în fața bisericii era. Și sora Vioara a zis, am văzut 3 trepți așa egale și pe fiecare treaptă cât un copil. 3 copii. Erau băieți? Erau 3 copii. Nu au văzut bătrânica dacă erau băieți sau fete. Era o provocare pentru mine să știu că Dumnezeu ne mai dă un băiat. Tiții nu mai vroia, că ea suferea, eu doar am pus sămânța și atât, nu? Când era rău la Tiții, m-am gândit, na, vine băiatul. Nu știu dacă ne criză de fiere, dacă nu știu ce, hai, du-te la... Merg la doctorul Munteanu, ăsta specialist. Ce mai face o casă de fată la Adi, la Parteniu. Nu e bolnavă, e sarcină, nu știu cum, nu știu ce. Gata, nu mai zic nimic. Gata, dă-i, next question. Hai, în condiții în care de aceea să-ți consult soția în decizii pe care trebuie să le iei tu și nu ești de acord cu părerea ei, ce faci? Dar dacă se întâmplă de mai multe ori. Asta e ea. Zi, mamă. Vreau să... M-am gândit, adică nu știu dacă o să le convine la bărbați, ce o să spun eu. Întotdeauna am ținut cu femeile și m-am ocupat de femei. V-am spus de la început că am cerut tot timpul de la Domnul să-mi dea înțelepciune și încă cer. Și cred că femeia e foarte importantă și cred că Dumnezeu i-a dat o mare valoare. Și cred că ea e cea care trebuie să vegheze asupra casei ei și avem atâtea învățături biblice unde femeia este ridicată la un nivel, pot să zic mare, în căsnicie, de la început. Dacă studiați Cuvântul lui Dumnezeu, o să vedeți ce importanță are femeia de la început. Moise, care era un lider foarte puternic,
ajutat și n-a fost omorât de către Îngerul Domnului datorită soției lui, pentru că a fost o femeie înțeleaptă și a știut să intervină la timp. Sami zice aici despre Abigail, care tot o femeie înțeleaptă, o lua decizii foarte înțelepte, chiar dacă avea un soț nebun, ea o decis ca să își salveze viața de căsnicie și nu numai viața de căsnicie, ci întreaga ei familie, a luat decizii foarte bune. Cred că femeia trebuie să fie înțeleaptă și să știe cum trebuie să își coordoneze casa, să fie o femeie care să aducă valoare casei, să fie o femeie care să dea frumusețe casei, să aducă bucurie în casă. Tot mi se spune că dacă femeia e mânioasă, toată casa e mânioasă. Cam așa și este. Așa că vă sfătuiesc ca să dați valoare căsniciei voastre, să aduceți bucurie, să aduceți multă veselie în casă, să fiți femei înțelepte, să luați decizii înțelepte. Dacă mai erau femei care zicea, păi, sora Tiții, bărbatul meu nu face complimente, nu face, păi n-ați auzit că bărbații vorbesc mai puțin. Învățați-i să și vorbească. Păi cum? Păi, dragă, întreabă, mă iubești? Dacă zice, nu așa, vreau să aud. Învață-l să vorbească. Păi, zice, da, mă iubește. Păi și continuă cu întrebările. Cât mă iubești? Și așa, încercați să aveți inspirație, călăuzire și multă înțelepciune. Și luați decizii bune și eu cred că e ok. E ok. Care a fost cea mai frumoasă surpriză pe care v-a făcut-o domnul Partenie? Probabil că au fost multe. Obișnuia să mă aducă cadouri la început. Le comentam pe toate. Și am zis, mă, omule, lasă-mă pe mine să-mi fac singur de cadou. Dar asta sunt eu. Dacă sunt femei care le place lucrul ăsta, practicați-l. Eu cred că fiecare femeie are pretențiile ei și trebuie să și le scoată, să și le pună în valoare și să lucreze în sensul ăsta, să ajute bărbatul ca să le împlinească și se poate. Se poate. Deci, erau foarte scumpe căciulile alea argintine. Erau foarte scumpe. Și, bă, o fac praf acum când cumpăr eu. Și cu gule foarte scumpă era. Și când eu la doamna mea, în loc să dea un pusică, uite, nu știu dacă mi se potrivește, cred că îi dau la Lidia. E slavă Domnului că m-a scutit să-i mai fac cadou. Dar, nu, pot să... Păi, zicea, na, uite nevastă, am făcut economic, am avut că ține aici bani, cumpără ce vrei. Și a cumpărat la copii. Da. Auzi aici întrebare, Tania. Câtă vreme se consideră relația la început? Câtă vreme să ai? Consideră relația ca la început. Adică cât crezi că e la început? Pentru noi a fost la început până Tiții nu mai... până Tiții a început să vorbească. Adică, să-mi explic. Eu credeam că sunt cel mai bun soț. În paranteză vă mai zic, dacă Sani totul e stată sau așa, pe mama asta n-au prezis. Eu vreau să vă spun că atunci când eu am decis să mă căsătoresc, taică mi-a venit de la sat cu roșii în Piața 700 și eu m-am dus și l-am adus la apartamentul de stăteam în circulațiunii. El stătea într-un fotoliu, eu într-un fotoliu și a zis, mă, cu tata, tu bași, vrei să cenzori? Da, tati. Și zici că cu fata aia, cu bluză albă, că am fost cu Tiții la ei și cu un grup de tineri, cu fata aia, da. Și a zis, ascultați aici bine.
părinților, Fără taților. facultate. Fără facultate, cu 7 ani de școală, maica mi-a zicea, cu mama, eu am fost premiantă, tată, tu nu. Dar mama era premiantă și tot ne provoca și noi trebuie să fim premianți. Tati nu era premiant, dar ascultați ce sfat de tată mi-a dat. Mă, cu tata, dacă tu zici că iubești pe fata asta și vrei să te însori, ai văzut cum am eu grijă de mumă ta. Așa să ai și tu grijă de ea. Mare lucru. Mare lucru. Deci, tata nu studia niciun curs de căsătorie. Biblia o mai citea, că bunicul era pastor baptist, apropo, da? Dar eu taică meu nu era pocăit, mai înjura, dar eu n-am reținut și nici frații mei nu au reținut că tati ar fi strigat vreodată la mami. În condițiile în care erau stresați, doar atât țin minte că parcă eram gata să ador și zicea tati, Lenuță, nu vreau să ne sfăgim acum noaptea, că nu împărțim banii cum vrei tu. Făceau calcule, cât îi dăm la partene, că e student, cât îi dăm la ăla, că e la liceu și așa mai departe. Dar am reținut la taică meu că trebuie să mă comport așa cum s-a comportat el cu mami. Babi, tu cum ești? Adi, clar, nu i-am zis, dar el au văzut. Da. Păi, am învățat să comunic. La început eram, orice nu-mi convenea, nu comunicam deloc. Intră în silență sama. Da, intram într-o Și eu ziceam, tăcere. nevastă, dar ce n-am făcut bine? Mă gândeam că o să Tăceam. ghicească. O să ghicească ce nu-mi convine. Dar, clar, prin educație învățăm multe lucruri și cred că toată viața suntem provocați până închidem ochii. Eu nu cred că căsniciile au o perioadă în care trec cu bine, mai puțin bine și așa. Nu. Toată viața, cred că e o luptă. Toată viața trebuie să învățăm. Și cu ajutorul Domnului, eu cred că reușim să răzbatem prin toate provocările. Pentru mine personal, eu v-am spus, am fost o femeie a rugăciunii, mi-a plăcut să motivez femeile și am avut tot timpul grupe și ani de rugăciune în care venim cu femeile împreună și cu provocările care le avem și le aducem înaintea lui Dumnezeu și putem bifa rugăciuni la care Domnul ne-a răspuns, rugăciuni care le mai avem și încă așteptăm răspuns. De aia cred că toată viața e o provocare și toată viața e o luptă. Nu poți să zici că ai ajuns la 42 de ani de căsnicie și că de acum încolo va fi super ok. Nu. Eu cred din toată inima că Dumnezeu e Cel care ne ajută să putem să trecem biruitor prin toate provocările vieții. Pentru doamna Tiți, din experiența ta de până acum, care crezi că este cea mai mare nevoie a unei soții? Păi, cea mai mare nevoie, cred că e să simte că e iubită. Amin. Vă pot... Deci eu le le întreb pe bărbatul meu foarte des dacă mă iubește și vreau să aud cuvinte, nu numai Deci chiar le întreb și cât, și zice până la cer, ce înseamnă aia, deci nu mă mulțumesc cu orice răspuns. Vă spun eu, deci poți să-i faci la soția ta orice, dar ea trebuie să audă. Poți să-i faci toate facilitățile, da? Poți să fii super blând, poți să fii super generos, poți să-i aduci tot. La început de tot, eu am zis așa, eram profesor, dar după masa zugrăveam să fac bani, îi aduceam bani la Tiții, vineam seara târziu, până terminam de tras liniile alea acolo,
10 linii în degradé, venea la 12 noaptea acasă și eu credeam că sunt cel mai tare soț. Și am găsit tot plângând în pat. De ce plângi? Eu zic că m-am căsătorit să am soț. Păi da, și eu nu soț, că-ți aduc bani, că-ți domn profesor. Și eu credeam că sunt cel mai tare. Dar ea avea nevoie și să fiu, deci trebuie să fii cu nevastă ta. Dacă se poate 24 din 24, iar 25 din 24, și să-i spui de 10 în 10 minute, te iubesc. Eu am învățat. Eu am învățat. Dar Florin, nu știu, uite, el mai e greu. Aveți întrebarea asta, Fabi, tot pentru tine. Cum îți desveți copiii să nu mintă? Cum faci când știi că te minte copilul și dacă poți te interminți copiii, că au fost mici? Dacă m-am mințit dacă a dimița asta, eu m-am implicat foarte mult în creșterea copiilor, pentru că bărbatul meu fiind un om foarte bun, orice mergea la ei, tata vrem aia, da, totul se putea. Absolut, totul era așa. Absolut. Și de fiecare dată trebuia să intervin. Să le spun, băi, oameni buni, stați așa, că nu-i chiar cum vrea taică-tu, că nu se poate, dar te explicam clar de ce nu se poate. De ce nu se poate. Vis-a-vis de minciună, eu nu cred că mă mințeau copiii, nu știu, nu mi-amintesc. Pe bune, chiar nu mi-amintesc, pentru că chiar de mici am învățat principiile Bibliei. Și totdeauna puneam peste ei, așa, rugăciunile mele și ziceam, Doamne Dumnezeule, e o poruncă a Ta să învățăm pe copii de mici legea lui Dumnezeu, că atunci când sunt mari să nu se rătăcească. Îi aminteam foarte des Domnului, Doamne Dumnezeule, copiii mei sunt, nu i-am cerut, ăștia râd de mine că le zic că-s greșeli, dar ce să zic, chiar m-am implicat, chiar am vorbit, am comunicat foarte mult cu ei, i-am învățat lucruri sănătoase, i-am învățat dărnicia. Dacă vrea Adi să citească din Galateni 5 despre roada Duhului Sfânt, cu 22, Roada Duhului dimpotrivă este dragostea, bucuria, pacea, îndelunga răbdare, bunătate, face de bine, credincioșie, blândețe și înfrânarea poftelor. Împotriva acestor lucruri nu există lege. Deci lucrurile astea, cred că le-am pus aici, în mintea copiilor mei. I-am învățat din orice lucru. I-am învățat să fie oameni, i-am învățat să fie darnici, i-am învățat să fie buni. Next question, Filomena. Știți ce mai vreau să vă spun? Pe mine tatăl meu nu m-a bătut niciodată. Și nici pe frații mei. Nu știu cum au putut să crească 9 copii, să vină seara de pe tractor de la comuniști, să fie obosit și să aibă răbdare cu noi. Eu, pe copiii mei, nici știți, nu cred că e bătut vreodată. Dar cu vorbă bună, cu răbdare, cu îndelungă răbdare, i-am crescut fără ca să facem uz de violență. Chiar dacă unii interpretează greșit cu nuiaua, ce-i drept. La un moment dat, taică-meu a zis mie și celor 2 frați, unul mai mic, unul mai mare, mergeți și aduceți o nuia din capătul grădinii de gutui, că toată o rup de picioarele voastre. Că ei veneau la biserică și noi într-un șanț de la apa de la moară, în călduță, făceam baie. Și venea oamenii de la biserică, de la baptiști, pentii, ortodoxi, și noi, plini de mizerie, na. Și
ca și când eram 9 copii și nu se îngrija tati și mami de noi. Da, eu nu m-am dus, eu nu s-a dus, dar cel mai mare, mai fricos s-a dus și a dus nu iau. Și taică mi-a zis, o vedeți? Dacă mai odată se întâmplă, toată o rup de voi. Niciodată nu mi-a fost frică de tati, deși mami ne-a avertizat. Vine tată tu de seară. Da, tati zicea, e adevărat ce zice mama, da. Și, păi, nu o să mai facem, tati, să nu mai faceți, că mâine seară nu știu ce să întâmple. Dar nu ne-a bătut. Nu ne-a bătut. Cu vorbă bună și dragostea care o aveam pentru el, nu știu, cred că eu eram mai cu durere în inimă, văzându-l că suferă, că nu suntem noi cu minți, decât dacă îmi dădeau unuia din aia de guturi peste picioare și mă înroșea. Auzi mereu în contextul ăsta că trebuie să mergi la biserică. De ce sunt influențați copiii dacă îi duc sau nu îi duc la biserică? Din experiență vă spun, când eu aveam în clasă, era profesor al liceu, aveam în clasă un pocăit sau fete pocăite, îmi dădeam seama că ăștia vorbesc mai ușor decât unul nepocăit. De ce? Pentru că mergând la biserică, copilul învață, mai cu seamă că au școală duminicală. Dacă pe copil îl lași acasă, duminică dimineața, cu siguranță o să deschizi televizorul sau îi dai telefonul, că n-ai încotro cu el și învață orice altceva și nu lucruri pe care Dumnezeu ar vrea să le știe implementate de părinți în inima lor. Deci eu cred și pot să spun din experiența vieții mele, stând mult la una din bunicile mele, bunica m-a învățat, am mai zis-o, 2 cântări. Vreau lângă Dumnezeu și un singur Domn. Nu m-a învățat. Mă stresa în fiecare duminică seara să-mi cânte. Dar atunci când eu eram, nu adolescent, eram tânăr, eram la liceu sau la facultate și când jucam cu colegii mei fotbal, pentru că nu m-am pocăit, înjuram. Și mă gândeam la mami când înjuram. Sau îl plesneam pe unul din colegi, că eram cumva bătăuș. Nu m-a bătut nimeni, dar i-am dat la mulți câte un pumn sau o palmă și am fugit. Dar când eu eram nervos și înjuram, îmi venea în gând ceva din Biblie, ceva din cântarea aia, vreau lângă Dumnezeu. Mă urmărea. Era o sămânță semănată. Și aia din când în când încolțea în inima mea. Deci eu cred că aduce un copil la biserică duminică dimineața este chiar strict necesar. Nu ceva opțional. Să sameni în cuvânt, în inima copilașului lucrul cel mai valoros. Cuvântul lui Dumnezeu. Amin. Doamna Tiți, ce ați făcut ca să creșteți copiii în modul în care noi îi vedem, sau știm deja? A fost în opoziție cu bărbatul. Păi, în primul rând m-am rugat foarte mult pentru ei și apoi am investit în ei. Adi aici poate să spună. Am fost atentă la felul în care învață, la felul în care se comportă. Bani făceam, dar nu mi-am făcut case pe atunci și mașini luxoase pentru că am investit în școli. Nu cred că și-au dorit în timp ce erau la școli să-și cumpere o carte și să nu le-o cumpărăm sau să meargă într-o excursie și să nu le dăm bani pentru lucrul ăsta. Acum e mai simplu, toată lumea e cu bani, dar pe atunci era mai greu. Și întotdeauna le-am zis că îmi doresc ca să ajungă oameni mari,
neștiind și te rogi. și să poată să fie modele pentru alții și să fie pentru societate oameni. Alții șmecheri întrebarea asta. Cum ați făcut să nu se simtă neiubiți? Am 2 copii și nu știu cum să arăt egal dragostea. Dar tu cu 3 ce ai făcut? Păi am iubit pe toți 3. Cum să nu se simtă neiubiți? Cum l-ai lăsat afară? Păi nu era violență. Lucrai pe caracterul fiecăruia. 3 copii, 3 caractere. Unii voiau mai multă comunicare, alții mai multă mângâiere, alții să-i lași mai liberi. Altă exemplu, trebuia să te lupți ca să o ții pe acasă. Da. Știm de la Adi că doamna Tiția ați rămas acasă, vă dedicați creșterii copilor. Nu vă fost greu financiar faptul că n-ați mers și la lucru? Păi, ușor nu mi-a fost, mai ales că aveam o meserie bănoasă și frumoasă, dar lucram la voaluri pentru mirese, chiar la voalul, partea de flori și așa, era foarte frumoasă, foarte bănoasă, dar când m-am văzut cu 3 copii, am zis, Doamne, vreau să mă dedic familiei, creșterii lor și am renunțat la ce mi-a plăcut în favoarea copiilor. Dacă ați avut parte în momente dificile în viața financiară, cum v-ați abținut să nu vă faceți reproșuri? De la început am stabilit. Deci eu, când mergeam undeva într-o familie, veșnic auzeam scandal pe tema banilor. Lucru care atât de mult mă deranja de numai și de la începutul căsătoriei noastre am stabilit că orice ar fi, numai ceartă pentru bani nu. Și n-am avut din plin, dar nici lipsă. Ce facem? De că asta am făcut. De la început. Alături de la început. Alături de la început, fiind de bani. Noi facem până la jos. Copii gata. Nu. Mai sunt. Bun. Shai. Next. Până găsiți... Din perspectiva dumneavoastră, care este cel mai important de 3 cuvinte care definesc o căsnicie de succes? Dragoste, acceptare, rugăciune. Amin. Achiziționul tău? Da. Știți ce vreau să vă spun? Să nu credeți că noi suntem părinții ăia perfecți, că vezi, Doamne, la Viralu și Adi sunt copii deosebiți. Eu cred că Dumnezeu ne-a ajutat și Dumnezeu a intervenit în viața lor și le-a condus viața lor. Sigur că și ei l-au căutat pe Dumnezeu și au așteptat sprijinul lui Dumnezeu. Amin. Ne-auzi, Pata. Cum poți câștiga inima copilor, încrederea, prietenia lor, mai ales în perioada rebelă a adolescenței? Când Adi era clasa 9, a zis, vreau să mă duc la balul bobocilor. Acum problema era să meargă la balul bobocilor, să se împrietenească cu tot felul de băieți acolo și să facă prostii sau să-l ținem acasă lângă noi. Deciziile au fost împărțite între mine și Tiții, nu vă spun care au dreptate, dar am decis, lasă-l să meargă, să vrea cu capul de pereți, să vadă ce înseamnă.
Și au venit plângând că nu știu cine s-a bătut, caiul și nu știu care, și că nu mai merge acolo. Eu cred că trebuie să-i sfătuim pe copii, să le arătăm varianta bună, voia lui Dumnezeu, dar în același timp să le lăsăm și libertate să aleagă. De exemplu, mama mea și tatăl meu niciodată, eram deja anul 5 de liceu, liceul de specialitate era pe vremea de 5 ani, și mami tot mă întreba, Partenie, ai găsit biserica? N-am găsit-o. Eu mințeam. N-am căutat biserica. Dar mami niciodată zice, nu-ți mai dau atunci 400, îți reduc rația când vii, că tu nu mă asculți. Deci, mi-a arătat în continuare dragoste. Mi-a arătat dragoste. Dumnezeu să ne binecuvinteze să arătăm dragoste. Dacă le arătăm dragoste, le arătăm pe Dumnezeu. Și dragostea răspunde cu dragoste în final. Vreau să zic și eu ceva? Da. Partenii eram plecat. Eu eram acasă cu ei. Deci, cred că întotdeauna i-am determinat să aibă curajul și să vină să-mi spună tot ce fac. Nu cred că atunci când făceau o prostie i-am certat și am fost foarte violentă. Nu cred. Din contră. Și îmi plăcea foarte mult să glumesc cu ei și îmi plăcea să le spun din viața mea, să-i provoc să-mi zică și ei cu ce lucru se confruntă. Deci am legat o prietenie între noi și i-am determinat să nu le fie rușine, să vină să-mi spună orice lucru. Adi era adolescent și un prieten bun de-al nostru a venit și a zis, măi, Adi, Partenie, nu cred că vorbește cu tine niște chestii care ar trebui să le știi. Și să vii la mine să discutăm și așa. Și el zice, nu, că le-am discutat cu mama. Deci, cred că e foarte ok ca părinte să fii deschis, să fii prieten cu copiii și să-i determini să nu le fie frică, să vină să-ți spună orice întrebare. Cred că e ok asta. Eu aș fi vrut să stau, dar n-am vrea să plecăm. Cum ați discutat partea de relații, ce să facă, ce să nu facă într-o relație? Păi i-am zis ce zice Biblia. Da, ia uite, că nu știu cine a pus întrebarea asta. Ce înseamnă ca tată să fii lider într-o familie? O rămas undeva în numării de seara. Da. Biblia spune că în Pavel spune în Efeseni, Hristos este capul bisericii, bărbatul este capul familiei, liderul familiei, da? Dar în Geneza, am zis la început, Dumnezeu a zis, nu este bine ca omul să fie singur, am să-i fac un ajutor potrivit. Când noi intrăm în căsnicie, ar trebui să uităm numele personal eu, tu și să folosim pluralul noi. Cei doi vor fi unul singur. Deci suntem doi, cel mai mare dintre egali este bărbatul. Dar acum, orice regulă, zicem noi, nu? Are excepția ei. Acum, dacă Dumnezeu a pus împreună o femeie chiar născută lider și un bărbat mai molcom, cred că Dumnezeu acceptă și o excepție. Dar de regulă, în unitate, bărbatul, chiar dacă bărbatul dă tonul, dar soția îl susține 100% și dacă soția își ia atribuțiunea de lider și chiar este lider, eu cred că Dumnezeu în măreția Lui, în înțelepciunea, zice, lasă-o pe ea să conducă, că nu o face rău. Dar, de regulă, bărbatul este cel care are lângă el, zice Apostolul Petru, voi bărbaților, să vă purtați cu înțelepciune cu soția care este un vas mai slab. Diana, nu te uita pe sub ochelari. Nu, vreau să vă zic, apropo eu ceva.
Și Alt nivel. Alt nivel. da, deci liderul este tata, este soțul, dar în colaborare directă cu soția, într-o armonie, cei doi vor fi una, în gândire, în decizie, în acțiune. Pot să vă zic ceva? Opa. 2 minute, doar vreau să vă zic. Formeți fenomen. Toată lumea de aici mă cunoaște. Am fost toată viața mea, de la început până la ora actuală, foarte hotărâtă și determinată și parcă până acum un an de zile sau un an jumate, mi se părea că eu le pot pe toate, eu le știu pe toate, eu așa mai departe. Să știți că Eugen a fost tot timpul omul care s-a lăsat ghidat de mine, dar chiar sunt undeva la 3 ani, nu vă dați seama cât de puternic a devenit. Și am ajuns de cam un an și ceva în punctul în care eu personal am momente de completă confuzie sau cumva așa nu mai știu ce să fac, încât am ajuns să mă bazez pe el și să fie el cel care îmi dă direcția. Cred cu adevărat, chiar cred că cu adevărat, că l-a întărit Dumnezeu atât de mult, încât nu pot să zic să nu mă las ca drept mândrie. Încât nu că mi-a arătat ce înseamnă cu adevărat un soț, un tată, mi-a arătat ce înseamnă cu adevărat un lider, în condiția în care eu, de exemplu, sunt emoțional dezechilibrată și nu mai știu ce decizii să iau și pe ce cale să merg, să știți că el a fost capul care efectiv mi-a dus mai departe și m-a echilibrat pe mine absolut, într-un mod fenomenal, mai ales în modul în care anul ăsta am avut problemele cu mama, că marea majoritate știu și am devenit foarte, foarte slabă. El a știut exact ce să facă și în relație cu mama și m-a echilibrat efectiv pe toate planurile și nu vă dați seama ce cumva ce tărie a adus în sufletul meu și ce încredere în mine, în viața noastră împreună și în viitorul nostru. Hai să dați o dată. Acum vă spun, eu e vecinul meu. Eu îl cunosc pe Eugen cu tot o altă perspectivă. Dar, pentru mine, Eugen, deci dincolo de ce a spus Liana, pentru mine Eugen, cu toate că, repet, nu într-o relație de familie cu mine, subliniez asta foarte clar, a fost întotdeauna un punct de stabilitate. Cred că în el există o sămânță, o ceva care e foarte diferită de majoritatea oamenilor pe care eu îi cunosc. Și eu confirm asta. Cred că asta îi contează mult. Cauza motoretic. Vedeți-mă, în condiția în care până acum 10 ani de zile, deci nu vă mint, eu cu Eugen aveam 2 subiecte tabu, Dumnezeu și cu cine votează. Asta cu votatul l-ați rezolvat? Sincer, fără glumă, aia votatul era clar. Dar vedeți-mă, de unde nu aveam cumva, de unde nu puteam să discutăm de Dumnezeu, deci am trăit momente în care chiar cred că l-a întâlnit Dumnezeu și l-a schimbat, pentru că să ajungă Eugen să se roage pentru mine și să ne rugăm împreună și pe asta dacă mă uit în urmă cu 10 ani. Deci chiar cred că l-a întâlnit Aplauze pentru Eugen! Dincolo de atmosfera asta lejeră, cel mai mare adevăr este că Dumnezeu e cu adevărat Creatorul și suportul și puterea căsniciei noastre. Amin! El a instituit familia, El a binecuvântat-o și peste viacuri este același Tată bun care veghează asupra noastră și Dumnezeu schimbă atitudinea, schimbă mintea, schimbă inima, apucăturile noastre, pornirile noastre, deciziile noastre și când ne lăsăm călăuziți de Dumnezeu, atotputernicul lider, nu se poate ca noi să nu devenim lideri care zidim căminul nostru și nu îl ducem în derivă. Unul dintre soți are accese de mânie. Cum gestionăm problema asta în căsnicie? S-a tot pomenit aici de cuvântul în Efeseni, capitolul 4. Apostolul Pavel spune: mâniați-vă, dar nu păcătuiți, să n-apună soarele peste mânia voastră. Mai e un pasaj care pe mine m-a urmărit încă din
primele zile de căsnicie, purtați-vă cu înțelepciune cu cu nevasta ta, bărbaților, le zice, ca să nu fie împiedicate rugăciunile voastre. Eu aveam următoarea teamă. Deci eu cu diții nu m-am certat încă, doar că am avut momente de tăcere. Și când ea tăcea, știam că ceva n-am făcut bine și trebuia să ajung la punctul ca diții să zică, mă, bărbate, nu ți-ai dat seama că ai greșit când ai făcut ce ai făcut? Eu nu mi-am dat seama. Dar căutam să nu ne prindă 10 seara și să nu cumva cădem la împăcare. Eu cred că trebuie să acționăm în dragoste, chiar dacă atunci când tensiunea e mare, mult să vorbim despre dragoste, da? Dar asta este, asta mi-a dat-o Domnul, asta mi l-a dat Domnul, pe ăsta mi l-a dat, așa cum măi, capsoman, trebuie să ajung la armonia de la început. Și atunci, greu, nu știu, pentru soții poate mai ușor să zică iartă-mă. Pentru noi bărbații mai greu să zicem, mai iartă-mă. Dar trebuie să ajungem acolo și să ne dăm drumul, pentru că așa ne rugăm noi. Ne iartă greșeala noastră, pentru că iertăm și noi greșelor noștri. Niciunul nu suntem perfect, dar trebuie să ajungem la acea asamblare. Soțul și soția sunt complementari. Sunt complementari. Nu-i bărbatul ăla puternic, atot știutor și nu mai poate să ia decizii, ci împreună. Cred că mânia vine destul de des. Și avem foarte multe provocări. E bine să ne o manifestăm. Eu așa cred. Mai bine decât să tac și să fiu acolo morcovită, m-am mâniat și spun de ce m-am mâniat. Pentru că nu ai cum să spui, Doamne, eu sunt desăvârșit, nu m-am mâniat. E mânia. Da. Cum rezolvi probleme dintre frați că nu se înțeleg la maturitate? Când noi ne certam ca frați, taică meu zicea, mă, cu tata, dacă așa trăiți, voi mă băgați pe mine în pământ. Să moară tati. Și atunci trebuia să gândim că atunci ne împăcăm. Acum, când copiii mei sunt copii deosebiți, fiții cu parteneri sunt părinți deosebiți, dar au ei slăbiciunile lor. Nu sunt perfecți. Nici care. Ai așa o durere abia acum, când dacă doi din copiii mei s-au certat, îl puteam înțelege pe taică meu. Ce rană avea el în inimă. Ce dacă ne-am certat? Dar eu cred că prin înțelepciunea care ne dă Dumnezeu, Dumnezeu ne dă cuvintele potrivite, amin, să împăcăm și pe unul și pe celălalt, să încercăm să nu fim părtinitori cu unul sau cu altul. Zice, da, Adi are dreptate. Fetele zic, da, tata, că totdeauna Adi, feciorul și el are dreptate. Nu totdeauna. Dar, sigur că trebuie să avem înțelepciunea să găsim echilibru. Pentru că cel rău aduce dezbinarea. Cel rău aduce tulburarea. Iisus aduce pace. Și atunci trebuie să încercăm să avem un cuvânt din partea celui care aduce pace și să transmitem pace, să avem răbdare. Nu poți să dai din degete și să zici, gata, acum s-au împăcat. Cum v-ați dat seama care sunt capabilitățile fiecare copil și cum i-ați direcționat către o carieră? Când Adi a dat examen să intre în avocatură și n-a intrat, am zis, lasă, mai bine mă ajută cu construcțiile astea, na, el e bun de gură, mai vinde un apartament, mai face ceva. Asta. N-am fost tulburat, nici eu, nici Adi. N-am fost tulburat. Deși, cum să zic, așteptările erau astea, să intre în avocatură, nu? Sora sa era avocată, numai bine să ai doi avocați în familie. Dar trebuie să
lăsăm pe Dumnezeu să ne dea pacea aia. Doamne, nu s-a întâmplat așa cum ne-am așteptat. Filipeni 4, 6, 7 zice, nu vă îngrijorați de nimic, în orice lucru aduceți cererile înaintea lui Dumnezeu cu rugăciuni și mulțumiri și pacea lui Dumnezeu care trece orice pricepere vă va păzi inimile și gândurile în Hristos. Dacă am încredințat problema asta în mâna lui Dumnezeu și s-a întâmplat așa cum nu am vrut eu, Doamne, Tu le știi pe toate. Eu cred că de mici cam vedem în ce direcție ar dori să pornească. De exemplu, pe Lavinia de mică o vedeam că era foarte autoritară. Și ne-am gândit, n-ar fi rău să se facă avocat. Raluca îi plăcea să se ocupe de copii, așa, micuță, cum era, imediat organiza și făcea cu ei tot felul de programe și așa. Am zis, bă, ea e chiar ok să devină ceva în învățământ. Pe Adin am știut unde să-l direcționez, da, așa cum spui. Dar, na, îi motivam așa și le ziceam, bă, cred că tu ai fi bun așa sau așa, dar ei au decis să apuce și cred că n-am avut nicio problemă de a nu-i susține în domeniul în care și-au ales. Aveți un contemporaneal fericit. Ce ne facem când probleme din trecut ale familiei, divorțul, părinților, un tată abuziv, viață fără Dumnezeu, ne influențează și prezentul? Asta e greu de răspuns. Influențează prezentul, la fel, în situațiile astea limită, când nu avem un răspuns, trebuie să recunoaștem limitele noastre umane, oricât de pregătiți, oricât de trecuți prin viață, oricât de mulți peri cărunți am avea, trebuie să fim ca oameni care ne cred în Dumnezeu, că soluția este la Dumnezeu. Amin. Oricât de grea ar fi problema, soluția este la Dumnezeu. Dați-mi voie să vă spun că atunci când Tiții a fost diagnosticată cu cancer, primul gând mi-a fost, Doamne, asta îmi faci Tu mie, nevastă mea, să moară de cancer, că vedeam finalul și aveam o promisiune să predic într-o biserică în Timișoara. Și n-aveam cum să-i mai evit pe frații ăștia, deci n-aveam inimă să mai predic. Predică Dumnezeu e bun și uite Dumnezeu ce face Tiții bolnavă de cancer. Și ascultați ce se întâmplă. Predic, predica și primesc un bilet. Am predicat într-o biserică unde mă cunoșteau. Ăștia mai în vârstă. Frate partener, vă rog să vă rugați, bine că ați venit la biserica asta, pentru soțul meu care are cancer. Wow! Îmi dea un pumn în cap. Și mi-a venit gândul, bă, tu te-ai rugat pentru nevastă, nu s-a întâmplat nimic. Ce te rogi tu pentru bărbatul femeia asta? Cine ești tu? Mi-a fost foarte greu, că aveam microfonul în față și trebuia să iau o decizie. Da. Și m-am rugat. Aleluia! În momentul ăla când eu m-am rugat pentru bolnavul ăla, am primit eu pace și liniște și am zis, Doamne, voi predica în continuare. Și cred că Tiții va fi bine. Sigur că a fost greu cu chimioterapia, când să nu spun, în 40 de ani, Tiții niciodată n-a vomitat în viața ei, dar după chimioterapie nu mai puteam opri. Și zis, ce se întâmplă? Dar Dumnezeu are răspuns. Dumnezeu are răspuns, pentru că e sănătoasă. Aleluia! Cum ar trebui să se raporteze părinții în situația în care copilul, băiatul, de exemplu, îi se spune la școală că poate să aleagă să devină fată în viitor? Ar trebui să fie radical, indiferent de consecințe, și să spună, este o nebunie, este o drăcovenie, este o învățătură străină, noi de când ne-am născut, de când știm un adevăr și trebuie să punctăm clar și apăsat. Da, cred că
părinții trebuie să decidă pentru copiii minori. N-ai învățat ce e ok. Și ultima întrebare. Am anunțat că asta o și m-am mai fost odată, deci vă mulțumim frumos.